Comitetul Județean pentru Situații de Urgență a solicitat Administrației Naționale a Rezervelor de Stat și Probleme Speciale scoaterea de la rezerva de stat cu titlu gratuit a cantității de 4 construcții ușoare din elemente modulate, 4 radiatoare electrice, precum și 4 paturi, 4 saltele, 354 de pături și 1500 de ceașafuri. Acestea vor fi destinate organizării unor puncte de triaj observațional sau epidemiologic pentru populații afectate de manifestarea riscului epidemiologic SARS-CoV-2, care se va prezenta pentru acordarea asistenței medicale de specialitate în unitățile sanitare din județul Suceava, pentru organizarea unor puncte farmaceutice provizorii în cadrul unităților medicale, pentru asigurarea asistenței medicale specializate, respectiv pentru dezechiparea, decontaminarea și dezinfecția personalului medical angrenat în gestionarea riscului epidemiologic generat de pandemia de COVID-19. Bunurile vor fi distribuite astfel: Spitalul Județean de Urgență Sfântul Ioan cel Nou Suceava, Spital COVID-19, Spitalul Municipal Sfinții Dr. Cosma și Damian Rădăuți, Spital Suport COVID-19, faza a doua, Spitalul de Boli Cronice Siret, Spital Suport COVID-19, faza a doua, respectiv Spitalului de Psihiatrie Cronici Siret și Școlii Militare de Subofițeri de Jandarmi Petru Rareș Fălticeni.